Salut! Pentru că astăzi probabil sunteți foarte preocupați de alegeri, am ales un subiect destul de simplu și sper eu scurt. Așa că m-am gândit să vă prezint acest modul de la Shelly. Este un modul de power metering, de măsurare a puterii. După cum se vede, este foarte mic. Dacă îl așezăm aici, are undeva la 3 cm. Ca să fiu mai exact, are 29 de mm pe 34 de mm și 16 mm înălțime. Deci este foarte mic, intră în orice doză. După cum este inscripționat pe el, măsoară un curent maxim de 16 A. După cum se vede pe cleme, instalarea este foarte intuitivă, L și N, partea de alimentare și ieșirile către consumator. Are două ieșiri, o să vedeți imediat cum funcționează. La fel, și în manualul de utilizare este prezentată schema de conexiuni, foarte simplă, alimentare cu nul și fază, iar ieșirea este fază, după cum se vede, merge către consumator, iar nulul consumatorului este luat direct din nul. Bun. Tot la partea de manual există aici câteva specificații, dimensiuni, umiditate la care funcționează și așa mai departe, distanțe, consum. Aceste echipamente, ca și celelalte din seria Plus, sunt bazate pe ESP32, au 4 MB de flash, webhooks, suportă scripting și MQTT. Și acest echipament, ca și celelalte de la Shelly, funcționează și în modul standalone. Am exemplificat toate acestea când v-am prezentat acest modul. Bun. Setup-ul de astăzi arată cam așa. Am acest Shelly, am cele două ieșiri legate la cele două becuri. Aici am un bec de 40 de W și aici de 100 de W, care sunt trecute prin aceste siguranțe. Conectarea acestui modul cu aplicația Shelly se face ca oricare alt modul de la Shelly. Acesta fiind din generația a doua, poate fi conectat atât pe Bluetooth cât și pe Wi-Fi. Bun. Despre acest lucru am vorbit în primul episod din această serie, da? De la Plus, via Bluetooth sau Wi-Fi. După ce echipamentul va fi conectat, va arăta ceva de genul ăsta. Da? Aveți aici tensiunea de alimentare și consumul și în momentul în care prind un bec, cum se vede, am un bec de 40 de W, se vede că are 40 de W, 0,171 de amperi. Deschid și pe al doilea. Și am 140 de W aproximativ, 600 de miliamperi. Înainte de a intra la setări, v-am arătat la început că acest echipament era două ieșiri la care se conectează sarcinile și după cum vedeți aici, 40 de W și 140 de W, nu se face diferența între cele două ieșiri, deci nu am două puncte de date, ca să zic așa, ci am o sumă a acestei ieșiri. Mi-ar fi plăcut să fie aici două canale separate pentru că aș fi putut folosi un singur echipament în aplicația de care am nevoie. Așa ar trebui să cumpăr două astfel de echipamente. Bun, și acum la meniu, după cum se vede aici, există partea de consum, în acest moment 135 de W. Există un grafic, există graficul de putere, se poate alege pe ce perioadă se vadă, total power, energy, average și așa mai departe, tensiunea actuală, maximă, minimă și așa mai departe. Aceste date se pot exporta, se pot crea diferite acțiuni sau webhooks, cum sunt numite la Shelly, partea de scripting pentru programatori, câteva setări de rețea, Wi-Fi, Bluetooth, Cloud și așa mai departe. Și aici, bineînțeles, partea de MQTT. O să vă arăt imediat și conexiunea cu serverul de Smart Home. În partea de setări specifică echipamentului sunt lucrurile normale, nu există nimic extra. Partea de share, iar partea de setări generale sunt cam aceleași pe care le găsiți la orice echipament Shelly. Eco Mode, Device Reboot, Factory Reboot, Firmware. La firmware, după cum se vede, există un update de firmware în acest moment. În afară de monitorizarea directă a consumului, ai putea crea anumite automatizări în funcție de acest consum. Bun, pentru asta să creăm o nouă scenă. Să zic add condition și să luăm device și un test consum mini. Da? Și putem crea o scenă în funcție de power consumption sau voltage. Și o să luăm power consumption. Să opresc și becurile. Să zicem
nu știu, câți wați avem aici, 140, să zicem dacă e mai mult de 107. Da? Dacă e mai mult de 107 W, next, trigger, next, acțiune, să zicem o notificare, că e mai simplu, și phone notification, și să zicem aici mini power mai mare de 107. Da? Standard, save, save, next, enable, să-i dăm global UK și să-i scriem ceva, mini power. Da? Save. Da? Și avem aici mini power. Da? În acest moment, să zicem că aprind becul de 40 de W și acum și cel de 100 și am primit mesaj mini power peste 107 W. În afară de o simplă notificare, acest echipament ar putea da o comandă, să zicem, unui astfel de releu de rețea, că în momentul în care curentul prin circuit depășește o anumită valoare și vreți să vă protejați, de exemplu, acest circuit de 1,5, atunci să dea comandă unui releu de rețea și să întrerupă circuitul. Ce trebuie să rețineți aici, la acest echipament, este că acesta nu are integrat în el un releu. Deci el poate da comandă mai departe către un releu, dar el face doar măsurarea de curent. Din acest punct de vedere, este diferit de acest echipament. Să vi-l prezint și pe acesta într-un clip viitor. Și acum, pe scurt, partea de integrare în serverul de Smart Home. Bun, pentru a integra acest echipament în serverul de Smart Home, bineînțeles la setările MQTT, aceste bife, user, parolă, adresa serverului și portul. Despre toate astea am discutat în playlistul despre serverul de Smart Home la partea de integrare Shelly. După ce setările au fost făcute, echipamentul se va conecta la server și veți avea punctele de date. Cum am spus și data trecută, integrările de tip MQTT sunt aici sub Shelly 1, în acest caz Shelly PM Mini. Aici setările de Bluetooth, Cloud, MQTT, PM, SYS, setări de Wi-Fi. Se vede aici că există un firmware mai actual, după cum ați văzut și în aplicația Shelly, și alte câteva date. Nivelul semnalului, adresa de IP și uptime, de exemplu, aici și așa mai departe. Datele de care aveți nevoie se găsesc aici sub PM10 și anume curentul, consumul pe care l-a avut acest echipament, frecvența, puterea și tensiunea. În afară de datele de sistem, acestea sunt datele de care aveți nevoie. Pentru a nu ne lungi prea mult, am creat deja 4 widgeturi prin care se poate vizualiza puterea actuală, deci 100 și dacă aprind și celălalt bec, crește la 137 de W. Energia totală consumată, tot ceea ce ați văzut, 600 de mAh curentul care trece în acest moment prin echipament. Dacă sting becul de 100, va scădea la 172 și tensiunea. Și ca să vedeți, mașina de spălat, ca punct de date, am luat de la PM10, ceea ce v-am arătat mai devreme, Power, aici am Energy, Power Consumption și curentul. Deci cam astea sunt punctele de date de care vă spuneam, display și aici tensiune, dacă aveți nevoie. Celelalte date le-aș putea folosi, de exemplu, aici ca sistem, nivelul semnalului, conexiune, adresa de IP, aș putea să le trec, de exemplu, într-un meniu ca acesta, un meniu de sistem. Cam asta ar fi pe scurt prezentarea acestui mic modul de monitorizare tensiune. Mulțumesc pentru vizionare, salut!